Fraților, și bine am regăsit aici la un episod de ceva mai special. Astăzi, după cum ați văzut în titlu, astăzi ne jucăm un joc mai, nu știu, mai nou, pot spune, nu știu când a apărut, sincer să fiu. Cred că știți toți de acest joc numit Internet Cafe Simulator. Nu uitați să apăsați acolo sau dacă vreți să facem o serie. Hai să ținem la acest episod peste 70 de like-uri. Știu că n-am mai postat de ceva timp, dar da, încerc să fiu cât de cât prezent aici pe YouTube. Dar este momentul tezelor, după cum știți și în live-uri și toate alea. Azi hai să încerc și un joc mai diferit față de Minecraft și chestii de genul, cum am cam saturat de chestiile astea. Așa că dacă vreți să mai facem joculețe de genul, lăsați în secțiunea de comentarii idei de clipuri. Oricum, pe cât de curând apare un nou clip cu Farm Simulator 2020, da, fraților, am reușit să-l descarc. Dăm aici close. Bun, suntem în hotel, avem 20.000. Momentan știu, adică știu că mi-e foame, după cum vedeți acolo, hangar-ul. Bă, nu se vede cel mai bine, nu se mișcă cel mai bine, bă, dar l-a optimizat cât de cât. Hai să bag și această gogoașă și mergem la treabă. Să ne facem propriul nostru business, să trăim din acest business. Bă, nu știu unde am văzut eu acest joculeț. Am văzut parcă la Paul Chance, adică știam de la YouTuber mai mari și am văzut că a făcut Paul Chance. Hai să vedem cum este. Mi se pare un joc destul de ok. Stai că în partea asta este ieșirea, dacă nu mă înșel. Sensivitatea destul de proastă, într-adevăr, deci nu prea îmi place cum e sensivitatea. L-am lăsat fără sunet pentru că, na. Și uite aici Gigel SRL, dăm aici, deschidem frumos și mizerie, după cum știu. Bă, dacă nu știți ce e acest joc, e pur și simplu Internet Cafe, cred că știți și voi ce înseamnă Internet Cafe, adică toată lumea a fost sau măcar a văzut și el vreodată odată în viață măcar cum e un cum e acest loc. Gen, fii, te joci pe calculator și dai niște bani, nu știu cât așa, și noi cam asta facem, ne facem propriul nostru Internet Cafe. Îmi place că a încercat să optimizeze jocul și să-l facă fix ca pe PC, adică nu cred că lipsește ceva pe versiunea de Android. Ar mai trebui niște grafică că, na, și modul de mișcare, adică gen sensibilitatea și chestii de genul. Dar mie mi se pare că se mișcă destul de ok, sper că programul de filmat să filmeze cum trebuie, să nu filmeze cu lag, pentru că poate să se mai întâmple și chestii de genul, gen să, nu știu, să filmeze cu lag, dar eu totuși să nu am lag. Deci stați geană pe canal că de curând o să apară și tutorial cum să descărcați Farm Simulator 2020. Vă dau aici un spoiler, dacă nu știați deja, evident. Și da, lăsați în secțiunea comentarii joculețe, adică pui mei, să mai diversificăm puțin canalul, nu mai Minecraft și chestii de genul, m-am cam plictisit. În ultimul timp mai Minecraft am postat, adică în ultimul timp, eu asta am postat de ceva timp. Am început numai cu Minecraft să postez mai Minecraft. Ok, hai că am pizza pe scaun. Bun. Acum, o să deschidem calculatorul, o să văd puțin sunet, hai să zicem că vă dau puțin sunet. Dăm aici use computer. Sper că se aude, dăm start, îmi place că se aude la fel când pornești, dăm un focus aici să vedeți și voi ca lume. Și o să începem ușor cu, eu zic că cu niște laptopuri pentru că e mai ok acum, gen laptopul e mai ușor, luăm o masă și un scaun ce aia e. Luăm, hai să fie pe, nu știu. Uite, luăm ăla de gaming, e 3000. Nu o să avem bani de gaming, dar nu știu. Hai să luăm pe ăsta de 1000. Așa, să luăm un de asta, cum zice, să luăm o masă. Unde este masa? O luăm întâi un laptop, hai să luăm unul, nu știu, mai ieftin. O luăm pe ăsta, cel mai ieftin. Și da, sunt reclame, aparent sunt reclame. Cred că există și versiunea Pro, dacă nu mă înșel. O să o găsești și pe aia dacă o vreți. Și masă. Masă o să o iau pe... pe care să o iau? Hai că o iau pe asta. Bun. Și acum așteptăm să primim coletele și după aceea ne volăm și noi, facem frumos, luăm bodyguard, să nu ne fure ăștia. Deja a venit aici. Ăsta e scaunul, dacă nu mă înșel. Da, e scaunul. Nu știu, momentan doar atât avem. Putem cumpăra și mai departe, de momentan e blocat. Avem și de la bucătar. Oricum, cred că știți și voi cum e acest joc. Nu trebuie să vă mai spun eu. O să vreau să-l punem aici, laptopul, frumos, și dăm drumul. Și mai cumpărăm un de aia de... Bă, mai cumpărat ceva? Da, uite aici. Ăsta îi... nu știu ce e ăsta. Masa, evident. Bun... Sacadează când arunci chestii de astea mari, pentru că, na, e evident să sacadeze. Vină cu acemă. Frumos. Punem aici. Și o răsucim puțin. Nu știu care e fața acestei mese, dar, na. Punem și noi aici, frumos.
Bam. Așa, punem laptopul, pentru că laptopul e bun că nu trebuie să mai cumperi și tastatură și mouse și toate alea. Astea le are pe toate și doar punem scaunul și aia e. Monitor, după cum vezi acolo trebuie tastatură, mouse, monitor și PC-ul. Dar astea le are pe toate, fiind laptopul, evident. Punem aici frumos scaunul și dăm drumul la treabă. O să cumpărăm și dintre aia de un fel de păcănele, nu știu cum îi spune. Uite, îl punem puțin, așa. Gata. Și acum putem deschide magazinul nostru. Dăm aici open și închidem ușa, frumos. Hai să vedem ce mai cumpărăm. Avem o bâtă aici de un caz, că știu că trebuie să vină. Sunt anumite entități care fură și trebuie să le dai cu bâta. Asta verifică gradele din această cameră. 25 de grade, bă, e ok. Da, nu știu cum să o mai pun pe masă, las-o așa. Și da, aici e bucătăria. Momentan nu avem blocată că nu au cumpărat. Da, nu contează. O să o cumpărăm pe viitor. Dacă stăm la acest episod, că mai multe like-uri, noi o să, adică o să continui cu acest joc. Întâi trebuie să cumpărăm jocurile, pentru că na, trebuie să cumperi jocurile. Sper să nu se audă tare. Hai să cumpărăm toate jocurile. Whatever. Hai să mai luăm un PC. Amazon. Aici am un fel de luăm de pe Google, știi? O să iau o masă. Deci acum avem 12.000. O să iau tot o masă de asta. Așa, stai că avem reclame. Tot laptopul mi-au, pentru că da, așa e bun la început, laptop. Așa, și mai trebuie să mai luăm încă un scaun. Deci putem să luăm joystick-uri, putem să luăm foarte multe chestii. Jocul găsesc pe magazin Play, fraților, dacă nu știați. Îl găsiți pe magazin Play foarte easy, scrieți, ăsta era zi farming. Găsiți, scrieți acolo... cum îi zice, mă, Internet Cafe Simulator. Știu că există și versiunea Pro, să nu dai, ca să nu mai dea reclame de astea, că mă enervează. Ok, deci am început să facem profit, deja avem 500 de bănuți. Uite, ne vine astea la noi. Ăsta e laptopul, nu? Sau, nu cred, ia. Ăsta n-a furat nimica, nu? Bun. A, era masa. Bun, și o punem aici. Nu știu, așa o să începem. După ce le mutăm și o să punem laptopurile în altă parte și aici o să vină doar PC-urile. Bă, mi se pare că ăsta... A, e ok, bun. Așa. Hai să luăm și pe ăsta. Perfect. Laptopul să-l punem acolo. Așa, să-l întoarcem. Nu știu cât de lung va fi acest episod, dar da, lăsați în secțiune de comentarii, v-am spus, idei de clipuri, de joculețe, de genul, că e bine să ne mai distrăm. Uite, și ăsta fură. Și ăsta fură, dar na, o să avem și padicarcă de curând. Și acum punem și scaunul și acum avem două PC-uri funcționabile. Bun, o să cumpărăm și o de-aia, v-am spus, păcănele sau nu știu cum le spune, jocuri mecanice. Bum, gata. Hai să închidem ușa, că mă enervează că clienții care trec prin magazin, prin internet, cafe, nu închid ușa după ei. Uite, pleacă și ăsta. Vreau să iau, uite, de astea, pe care să o luăm. Nu vreau să iau nici de aia la 1000, că arată urât, e urâtă. Ai nici la 4000. Da, uite, iau una de asta. Nu dau 4000, sincer să fiu. Cred că ajunge numai una momentan. Uite, ne dă, I don't like it, living unhappy, maybe, satisfied. Ok. Gen, dă steluțe, gen, dă, cum îi spune mă alea, recinzii. Bă, mi se pare destul de ok, adică băieții au încercat să facă un joc cât mai asemănător față de cel de pe PC, adică e ok, știi? Mie mi se pare că e ok. Aruncăm asta pe jos, reclamă, evident. O să rezolv și asta cu reclama în următor episod, dacă vreți să facem o serie din acest joculeț. Să devenim mai cei mai boși. Și o să vreau să schimb pereții ăștia, că nu-mi plac deloc, că-s urâți rău tare. Așa. Am mai avut un magazin, dar am zis că un de-asta internet cafe, dar am zis hai să începem cu să începem calmea în serie, știi? Așa, uite că am primit un e-mail. Ia. Deci ne cere apă, dar momentan nu avem shop, nu avem astea. Nu avem astea. Cred că o să dau o rent pe ăsta. Măcar bodyguard să avem. Bun, acum ce vreau eu să fac? Aici ne arată ce, cine, cât bani produce în momentul ăla. Ce vreau eu să fac, fraților? Da, să schimb astea. Nu, well. Așa. Well, să vedem care să-l punem. Pe care lem. Hai să punem pe lemn.
Bye. Gata. Bun. Deci arată mai fain așa, parcă mie îmi place mai mult așa cum este. Frumos. Uite, avem bodyguard-ul aici. Avem bodyguard-ul aici, frumos. Bodyguard. Bun. Ia să dăm băiatul ăsta se joacă aici. Uite, este unul aici. E supărat. Vrei apă, frate? N-am cum să-ți dau apă pentru că nu am. Avem 4.000 și cât este ceasul? După ora 22, după 21, după ora 21 nu mai intră clienți pentru că e seară și lumea se duce la culcare teoretic. Este 4 și 22. Hai să, nu știu, să vedem ce mai cumpărăm pe aici. Câte grade sunt? 25, e ok. Ce să mai iau? Avem 4.000, nu prea pot să-mi iau un PC sau așa. Știu că trebuie să fiu și atent la ăștia care nu dă bani. Uite, a dat acum cineva 180 și 8. Bă, hai să luăm de astea de aer condiționat și ia, uite, astea. Vreau să iau una de asta. Vreau să iau de astea câteva, sau două măcar. Hai să luăm de asta. Acum așteptăm să-mi dea apa asta și după ce mai cumpărăm una de asta, că nu vreau să iau chiar la 400, chiar atâta. Nu-i bună, nici asta nu e foarte, foarte bună. Nu-i bun, dar na. Bă, mă enervează extrem de tare, mă, reclamele astea. Sunt foarte stresante. Știu că pot să iau opțiunea full dacă nu mă șel, oricum o să caut în următorul episod și dacă vreți o să facem. Dacă vreți să facem o serie cu așa ceva, lăsați în secțiunea de comentarii. Uite, am luat aici. I have a good time. Nice. Putem să deschidem și cutii, fraților, să ne pice iteme bune din CSGO, evident. O să vă arăt imediat. Uite aici, mi-a venit unul de asta. Dăm drop aici. Uite-l aici. Și îl punem, o să-l punem, unde să-l punem? Hai că-l punem aici. Bun. Perfect. Și mai trebuie să mai fie unul. Ok, să-l ducem dincolo, că la un moment o să se încălzească aici datorită PC-urilor astea performante pe care le avem. Foarte, foarte performante. Stai că nu s-o bugăit? A, nu. Bă, deci am spus, mai trebuia puțin lucrată la, la grafică, dar e ok. Uite și de asta mecanic lucrează, se relaxează băieții după muncă. Bun, uite aici skin case. Hai să deschidem și noi una la 200. Să vedem cine pică. Deci asta putem face noi în timpul liber. Așa lucrăm noi. LOL. Ok, dar ce mi-a picat? 200. Tot aceeași chestie. Așa arată mai fain, fraților. Arată super fain. Aici o să lăsăm așa momentan și după aceea, când o să avem mai mulți bani, o să băgăm aici laptopurile și acolo o să lăsăm PC-ul de gaming. O să le lăsăm PC-urile de gaming. N-am ce să mai fac. Acum așteptăm să vină ora de culcare. Mai avem o oră și da, ca să dați save la acest joc trebuie să ajungă la ora 21 și să vă culcați, trebuie să vă duceți în apartament. A, da, dacă nu știați, noi stăm cu chirie în momentul ăsta și aici, după a doua zi, o să ne apară aici să dăm bani pentru că, na, avem și bodyguard și plus, nu știu, cât dăm pe ăsta. Punem aici unul. Uite, punem aici unul. Să încălească aici și ar mai trebui să mai vină unul. Nu știu, era mișto dacă erau animații, ceva gen să aducă cineva cutiile. Dar e ok și așa. Hai frate, vină. Și după aceea putem pleca, că văd că lumea se duce acasă. Uite, ne-a dat 500, oh, boss. Hai că punem și dincolo. Că acum ar trebui să fie mai bine. Bun, uite. Hai să-l punem. Nu putem să-l punem acolo, hai că-l punem aici. Bam. Gata. Ia zi-mi câte grade sunt. Stai că luăm asta. Ia. Pac. Sunt 18 grade. De ce e așa frig aici? Stai că știu de ce. Ia. Stai că o să le punem aici momentan că e destul de frig. Aparent. Bun, și luăm și... Ia, zi-mi aici câte grade sunt. Acum cum e?
Dar aerul condiționat trebuie să dea căldură. Uite, acum e mai cald, crește căldura, e ok. Și aici... Sunt 21. Pentru că e și, și ventilatorul ăsta aici. O să le punem aici momentan, pentru că, na, e destul de frig și nu vreau să fie frig aici. Să se încălzească un pic și după ce mai punem, mai le luăm, mai... 22. Și aici tot 22. E ok. Bun. Hai să stingem lumina și plecăm acasă, adică plecăm la hotel. Asta a fost și prima zi de muncă. O închidem frumos. Așa. Și închidem ușița. Și mâine o să avem o surpriză acolo. O să găsim foarte multe gunoaie, pentru că nu știu de ce așa e jocul. Urcăm în apartament frumos. La etajul 1. Bun, deschidem camera 233 și ne ducem la somn. Nu, stai, aici mereu încurc. Aici e dormitorul. Bun. Bă, fraților, dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați un like acolo, că am asta a fost și episodul de astăzi. Eu am fost la Lauriță și nu uitați să apăsați un like acolo și să lăsați în secțiunea comentarii idei de clipuri, de jocuri, de genul. Și da, v-am lăsat. Ceau, bă, fraților, pa, pa.